Bravo, Lucy, bravo. Hai că ești frumoasă, bravo. Așa, bravo. Ce faci tu, mămiță? Ce frumoasă ești tu. Hai, Lucy. Frumusețe mică. Lucy. Așa, mă, hai, vino. Lucy. Așa, mămică. Așa, așa-ți de acolo, așa. Hai, vino aici, Lucy. Hai, Lucy. Hai, mămiță, vino aici, hai. Așa, bravo. Hai, Lucy. Îți place că te filmez? Da. Hai, Lucy. Așa, Lucy, bravo. Lucy. Lucy. Hai, frumusețe mică. Hai încoace. Așa, bravo. Stai acolo cu un pătuț. Bravo. Îți place acolo un pătuț în locușorul meu, da? O să-ți ducem dorul. Da, vin să te vizitezi, da? Bravo, Lucy, bravo. Frumusețe mică ce ești, bravo. Lucy. Frumoasă.